Revenim în Gara de Nord după o perioadă de un an de zile să vedem ce s-a mai schimbat. O primă schimbare pe care am remarcat-o sunt în sfârșit câteva locuri de parcare, care până acum nu erau, acum sunt. Cred că am să o filmez puțin mai târziu, exact zona în care era dedicată special angajaților de la CFR, dar haideți să vedem interiorul gării cum s-a mai schimbat. Ok, hai să încercăm cu 10 lei, să vedem ce se întâmplă. Defecțiune. Nu funcționează. Parcă te așteptai la altceva de la CFR. Nu merge. Machete frumoase, trenuri frumoase, dar nefuncționale. Aceeași gară tristă, ponosită, parcă nu atât de murdară, dar tristețe mare. Peroane ponosite, vechi, totul e trist în gara asta. Hai să vedem dacă este cineva la lucru. Ca să nu credeți că este vreo oră în care după masa sau ce știu eu, noaptea, poate seara, este ora 11:43, miercuri 8 iunie 2022. Ne îndreptăm spre relații cu publicul, să vedem ce ne spun acolo. Știți că avem o problemă mai veche cu cei de la relații cu publicul. Nu am găsit niciodată la lucru. Haideți să vedem dacă îi găsim astăzi. Bună ziua! Aici relații cu publicul? Bună ziua! Avem relații cu publicul, hai să vedem ce relații ne pot da. Bună ziua! Bună ziua! Ce mai faceți la muncă? Am venit la dumneavoastră să vă întreb ce pot să fac. Și ai pornit camera? Da, da, da. De ce? Că filmează. Păi nu știu dacă aveți voie, șeful de gară. Nici eu nu știu. La încercăm. Bună ziua să trăiți. Opriți, vă rog frumos, camera. De ce? E instituție și nu-i voie. Tocmai de aceea că instituția am venit să și filmez. Nu, dar în ce calitate? Sau? Calitate de cetățean. Vreau să trec pe cineva pe listă. Am o persoană cu handicap în cărucior care vreau să transport cu trenul. Da, trebuie să vă prezentați la ghișeu, nu? Și acolo este cerere pentru persoană cu mobilitate redusă. Am fost acolo la ghișe și mi-au spus că trebuie să vin aici la șeful de stație, la relații cu publicul și că aici s-ar face aceste cereri. Ați fost la ghișeu 1? Da, da. La ghișeu 1 din gara? La ghișeu, așa mi-au spus. Că trebuie să vin aici la relații cu publicul. Stați să sun la fel, dar ele fac, nu știu de ce. Sau cine v-a trimis aici? Nici eu nu știu de ce, dar aici am fost trimis. Aveți aceste servicii, nu? Da. Sigur. Dar eu, de exemplu, nu sunt de acord ca dumneavoastră să mă filmați pe mine. Înțeles că asta e cea mai mică Dar problemă, nu sunt de acord. Vă rog frumos să închideți aia și după aia stăm de vorbă. Deci nu sunt de acord. Eu trebuie să aveți acceptul meu ca să mă filmați. Nu este așa. Ba da, e o instituție și nu știu dacă aveți dreptul să mă filmați pe mine.
Dar nu trebuie să fiți așa supărată, doamna, pentru că suntem într-o instituție publică în care, ascultați-mă puțin, vă rog, că știu ce fac, n-am venit așa de nebun pe aici cu camera ca să mă dea oricine afară. Hai să relații cu publicul, eu fac parte din public, iar dumneavoastră și nu ca să aveți... filmați, și ca să filmați, eu cred că trebuie să aveți o Doar aprobare credeți, de la dar nu domnul știți, director. doar credeți, dar nu știți. Noi suntem într-o zonă... Nu puteți intra așa într-o instituție să filmați și asta. Mergeți la o bancă, vă dă voie să filmați? Sau Doamnă, ceva? exemplele dumneavoastră nu sunt deloc bune, pentru că noi aici suntem într-o instituție publică, plătită din bani publici, într-un loc accesibil publicului, de unde culegem informații. Iar dumneavoastră sunteți doamna care ne oferă informații. Deci nu avem nicio problemă în faptul că filmăm, nici dumneavoastră n-ar trebui să aveți, nici domnul director la fel. Sunteți o instituție publică, plătită din bani publici și am nevoie de anumite informații, relații cu publicul. Nu m-am dus în alte birouri, iar acesta este serviciul dumneavoastră, pe care de bună voie l-ați ales și în care de bună voie stați. Am vorbit cu fata, la ghișeu 1 vă așteaptă, cum intrați de pe peron, primul ghișeu cu partea stângă. Și acolo vă pune la dispoziție o cerere, o completați, rămân datele noastre de contact acolo și vă înțelegeți cu fata la ce oră să fie preluată persoana și din ce loc. Persoana din Recaș. Din Recaș vrea să urce. Da. În Recaș nu se asigură. Deci doar în Timișoara se asigură servicii pentru mobilitate redusă. Sunt afișate, dacă mergeți și vă uitați, sunt afișate în avizer lista cu stațiile unde CFR Călător oferă asistență persoanelor cu mobilitate Dar ce redusă. fac cu prietenul meu de la Recaș, că vreau să venim... Deci în Timișoara se oferă, asta v-am spus, în Recaș nu. Noi CFR Călător nu avem niciun personal care să lucreze în stația Recaș. Dar e rău asta. Așa este, de când lumea. Noi de când ne-am împărțit. Tot așa e. Deci v-am spus, în Timișoara se oferă cu plăcere, completați cererea și se rezolvă. Dar nu am cum, că eu vreau să vin cu el din Recaș, vreau să venim în Timișoara la cinematograf. Păi, și doar vreți să urcați din Recaș persoana? Coborâm în Timișoara, după care ne plimbăm în Timișoara și după care Bun, plecăm ok. înapoi la Recaș. Pentru persoana respectivă trebuie ajutată la urcarea în tren? E în cărucior. Păi atunci șeful de tren, dar trebuie să-l ajutați și dumneavoastră. Deci noi putem dispune personalului de tren, dar dacă nu se descurcă singur, vă dați seama dacă e un cărucior, o singură persoană, dacă îl ajutați și dumneavoastră, atunci se poate, altfel nu se poate. Da, Eu nu singur șef cred de că stau așa treburile, domnule director. Dacă eu nu sunt director, sunt șef de stație. Șeful de stație. Eu Nu, v-am nu spus, stau deloc așa treburile, pentru noi că în există... Timișoara avem persoană abilitată care se ocupă de cazurile de genul ăsta. Înțeleg, doar că nu În aveți Recaș nu condiții. avem. În Recaș doar prin personalul de tren. Deci personalul de tren, acum puneți-vă dumneavoastră situația lui. Eu nu Puteți am- dumneavoastră singur, eu vă spun, puteți dumneavoastră singur să ridicați un om în un ușor dacă l-ajutați și dumneavoastră. Omul face. În acest fel îi se refuză acelei persoane dreptul de a călători, iar dumneavoastră știți foarte bine că există legi în acest sens. Da, eu v-am spus, în Timișoara se oferă Bine, acest asta am serviciu. înțeles. Eu nu Mai vreau mult să, de atât eu nu vreau pot doar să să vă spun. cobor în Timișoara, după care ori din nou în Timișoara cu acea persoană și coborâm la Recaș. Dar dumneavoastră trebuie să știți că există legi care vă obligă să aveți, să vă construiți sau să vă cumpărați, să faceți tot ce stă în putința Mergeți dumneavoastră. dumneavoastră, faceți cerere și noi o să vă răspundem. La cerere. Ok, eu mă duc să fac cerere, doar că... În sfârșit am găsit pe cineva la lucru, pe cineva care nu ne poate ajuta. Cineva care nu ne poate ajuta în niciun fel cu aceste situații. România 2022-2023, capitală culturală. Așa ne așteaptă CFR-ul. Capitala culturală europeană, din nou. Așa cum ați auzit de la domnul șef de stație, nu există posibilitatea ca o persoană cu mobilitate redusă să fie urcată în tren, doar dacă o urcăm noi. Da, lucru pe care îl știam, dezamăgitor și asta este. Haideți, doamnă, să facem o cerere. Bună ziua! Am fost trimis la dumneavoastră să facem o cerere. Persoană cu mobilitate redusă. Da, în cărucior. Dorim să urcăm la Reca și să coborâm la Timișoara. De la Timișoara urcă cu plăcere, dar la Recaș nu are cine să-i acorde asistență. Doar la Timișoara. Păi da, eu trec cu dumnealui din Recaș, pentru că dumnealui locuiește în Recaș. Eu vă spun care gară poate să asigure
asistență PRM. Doar noi, Timișoara, putem la Timișoara să asigurăm asistență PRM, dar la Bună ziua, de la poliție suntem. O secundă, vă rog, discut cu Poliție, domnul. și colegul meu știți, da? Eu doresc să urc în Recaș, în orașul Recaș și acolo vreau să urc cu persoana respectivă. Deci la Recaș nu are cine să-i acorde. Deci asistența PRM se acordă doar în gările unde există personal care poate să ajute persoanele cu handicap. În felul ăsta ai refuzat acelei persoane să călătorească cu trenul. Eu vreau să vin. Eu cu mare drag de la Timișoara pot să ofer această asistență PRM, dar la Recaș... Să știți că legea vă obligă să... Nu pe dumneavoastră personal, obligă CFR-ul. Bineînțeles că dumneavoastră nu puteți face nimic, eu înțeleg. Personal vă aduc la cunoștință ce gări. Atâta pot să vă ofer, vă rog. Cu mare drag. Bună ziua, de la Poliția TF. De ce mă filmați? De ce mă filmați? De ce mă filmați? Am voie. V-am dat eu acordul să mă filmați? Nu contează, nu? Deloc. Vă rog să prezentați. Dumneavoastră mă filmați? Da. De ce nu mă anunțați? Acum v-am anunțat. Când Prima v-am dată v-am întrebat de ce mă filmați pe mine. Așa, trebuie prima dată să mă anunțați că mă filmați dumneavoastră. Ok, haideți să nu ne mai anunțăm atâta, prezentați-mă în buletin. Dar mă că m-am amenințat și nu îmi place să fiu amenințat. Ce v-am amenințat, domnule? Păi hai să nu ne mai, nu știu ce. Prezentați-mă Vă în rog să buletin. descaladați situația, pentru că aveți antrenamente speciale. Dar nu e Escaladată, da? Vedeți că vorbeam liniștit și dintr-o dată mi s-a urcat. Noi din a convorbi cu... Nu, doamna de la- dar domnul este V-am puțin întrerupt cu agresiv. ceva? Cu ce sunt agresiv? Păi încercați să escaladați o situație care nu există. Da? De ce plecați de lângă mine? Pentru că am dreptul să sunt reținut Nu sunteți reținut, Atunci dar vă rog dumneavoastră nu frumos. v-ați legitimat. și nici nu motivul legitimării, vă rog. Să vă legitimați. Motivul legitimării, numele și Este insigna. obligată să prezinte actul de identitate în fața organelor de poliție. Nu este adevărat. Ba da. Vă rog frumos să vă prezentați, să-mi spuneți numele. V-am mai spus o dată, vorbeați Acum. cu doamna, m-ați ignorat total. Agent de poliție Boros, sunt de la transporturi. Numele? Așa, dar v-am prezentat și eu. Vă prezentați încă o dată pentru că vorbeam cu doamna și nu v-am Nu, auzit. după ce ați încheiat discuția, Ok, mă prezint. încă o dată vă rog să vă Prezentați-mi, vă rog, buletinul. Motivul legitimării. Domnule, motivul legitimării este pentru că mă filmați și filmați persoane în zona stației CFR, fără acordul nimănui. Ok, știți că legea poliției vă impune un motiv, adică să aveți suspiciuni rezonabile că am comit sau sunt pe cale să comit o infracțiune, altfel nu aveți dreptul să mă legitimați. Bun, dumneavoastră, eu de unde să știu dacă dumneata ai comis Dumneata sau nu? trebuie să investighezi. Deocamdată, Dumneata investighezi bine, prima domnule, dată. Nu îmi spune mie cum să-mi fac treaba. Ba, uite Să-mi că ți-o prezentați spun. un buletin. Ce se întâmplă dacă nu-l prezint? O să vă conduc la sediul poliției pentru a afla cine sunteți, ce faceți în gara, exact, cu camera. Bine, vă întreb încă o dată, ca să rămână pe cameră, în cazul în care această filmare ajunge pe masa unui judecător, De sau pe asemenea și masă, filmarea o noastră secundă, poate să vă ajungă rog, pe o secundă. masa unui judecător. În cazul Da? în care această filmare ajunge pe masa unui judecător sau a șefilor dumneavoastră în acest moment nu aveți niciun motiv rezonabil să mă legitimați încălcând astfel o lege. Vă aduc la cunoștință. Nu cumva să spuneți că n-ați știut și că eu am fost de acord cu această legitimare. Da? Eu nu sunt de acord și doar dacă mi-ordonați în mod legal și ferm să mă legitimez, fără să aveți vreun motiv rezonabil că am încalc sau urmează să încalc vreo lege, voi face o plângere pentru abuz în serviciu și considerați-vă, vă rog frumos, informații. Bine? Să faceți acea plângere. Am să o fac. Încă o dată, îmi ordonați în mod legal și ferm să mă legitimez. Da. Da? Da. Bine. Vă rog să mă lăsați acolo și să nu încercați să mă Nu mai legitimați. spuneți cum să ne faceți Ba da, treaba. vă spun, pentru că este vorba de libertatea mea, domnule. Cu ce v-am Și făcut? eu Da? am reținut. Păi vă rog Eu, să da. păstrați distanța. Nu știu care sunt intențiile dumneavoastră, fiind destul de agresiv. De a afla cine sunteți și cu Dar ce motiv motivul filmați. dumneavoastră, să știți că trebuie să aveți motiv legal ca să mă legitimați. Pentru că dorințele suspect. dumneavoastră nu sunt lege în țara asta, să știți. Știu. Bine. Motivul meu e comportamentul suspect pentru că filmați în interiorul Și sălii care caselor lege, de bilete. care lege mi interzice acest lucru? Vă rog frumos să mi-o Nu spuneți. vă acum. interzice o lege anume să faceți chestia asta? Este un comportament deci suspect, pentru că nu vezi în Că fiecare suspect zi că fac ce? că filmați în interiorul Și sălii că de urmează să fac ce? Tocmai aici este rezonabil. Da? Așa Nu spune ideea ce legea. urmează să faceți,
faceți este un Dar dacă nu aveți idee, nu înseamnă că vă puteți legitima când doriți dumneavoastră. Dumneavoastră trebuie să faceți o cercetare. Aveți un motiv să vă oferiți de Este- noi sau să refuzați să vă legitimați? Dreptul meu la liberă exprimare. Este motivul meu și dreptul meu de a... Deci am încălcat dreptul la liberă exprimare. Păi domnul meu, nu aveți V-am motiv lăsat să să- mă legitimați, domnul meu, nu înțelegeți. V-am oprit Scoate, dreptul la vă liberă scot legea, exprimare. vă scot legea să vedeți exact când spune când aveți voie să legitimați persoane. Vă rog. Da. 176. Să-ți bine, vă că tremurați. Păi Vă întreb. Vă întreb, sunteți ok? Da, doar emoții negative pe care le-a creat domnul, în loc să deescaladeze, a escaladat situația. 354. E doar vrem să ne asigurăm că este ordine și liniște aici. Asta este. Domnul meu, acesta nu este un motiv de legitimare. Dumneata înțelege, ai citit vreodată legea Da, am poliției. citit legea. Și când ai dreptul să mă legitimezi? Te rog frumos să-mi spui. Din ce ai citit dumneata? Din ce am citit eu. Așa, Exact ce dumneavoastră, cum se pregătește să vârșește urmează Exact. să vârșească o infracțiune Exact. sau simplu motiv că aveți un comportament Nu există suspect. simplu motiv. Trebuie să aveți Aveți un comportament suspiciuni suspect, pentru că rezonabile, scrie în lege. Da, suspiciunea mea e că vă apucați și filmați în sala de bilet. Și care lege mi interzice acest să știu lucru? care e motivul Dar pentru nu care aveți filmați. dumneavoastră nicio nevoie să știți dumneavoastră de ce filmez eu. Doar pentru că sunteți de la poliție, trebuie să Ok, știți deci dumneavoastră. eu n-am niciun drept să știu ce se Niciun drept, întâmplă în zona unde absolut, acopăr eu, zero. teritorial și De ce unde filmez, este a lumea de spus, răspundere. nu că ce se întâmplă. De ce Dumneavoastră aveți zero motive să știți de ce eu filmez sau nu filmez. Zero motive. Nu trebuie să vă intereseze atâta timp când eu nu încalc o lege. Că doar n-am venit să pun bombă cu camera la vedere. N-am văzut nicio suspiciune. N-am nici un rucsac la mine, n-am niciun pistol, n-am niciun cuțit, nu am buzunarele umflate care să vă ducă cu gândul că aș putea să fac ceva. Pur și simplu faceți un abuz. Fac un abuz? Sigur că da. Păi dar n-aveți drept, nu vă dă de legea dreptul să mă legitimați. Nu vă... Păi dumneavoastră nu vi se pare pentru că n-ați citit legea și nu știți. Spuneți, vă rog. Dumneavoastră ce faceți în gară mai exact? Nu vreau să vă spun. Nu vreți să Nu. spuneți. Călătoriți cu trenul? Este problema mea, nu vreau să vă spun. Nu este problema dumneavoastră, aici deja greșiți. Ok. Aveți intenția de a călători cu trenul? Este problema mea ce intenție am. Bun. Aveți suspiciuni rezonabile că Suntem comit? de la Poliția Transportului Foarte bine. Iar persoanele care nu călătoresc efectiv cu trenul nu au ce căuta în zona peroanelor. Ați fost în zona peroanelor, Exact. ați intrat în instituție, la CFR Da. și ați filmat. De Așa. ce? Pentru că am acest drept. Nu există așa ceva. Spuneți-mi legea care mi interzice. Persoanele care stau în zona peroanelor fără legitimație de călătorie sunt pasibile de amendă. Haideți, vă rog frumos să mă amendați că am stat pe peron. Haideți Aveți să datele mele. Haideți. Poliția Transporturi Feroviare. Da. De anul viitor vor veni oameni, capitală europeană fiind, culturală europeană, să se filmeze. Michelini, stai cu mine. Oameni să se filmeze, vloggeri. Domnii polițiștii vor amenda, că n-ai avut bilet pe peron. Eu vreau să văd care este acea lege. Domnii legitimează, spun că ei nu știu eu ce fac, ca și când am fi în Coreea de Nord sau în țara lui Putin, în care noi trebuie să le dăm lor explicații ce facem pe peron. Vor fi fost instruiți poate în alte zone, în alte ere, de alți comandanți. Domnii abar n-au să respecte libera exprimare a cetățenilor. Bun, intrăm în sediul secției de Intrați, poliție. vă rog, eu vă aștept aici. Filmarea se oprește. Intrați, vă rog, eu vă aștept aici. Mă așteptați aici? Sigur că da. Aveți de cum să părăsiți zona peroanelor? Este problema mea ce fac și nu trebuie să vă dau dumneavoastră nicio informație despre ce urmează să fac eu. Sigur că da. În ce sens rămân aici? Pot să și plec eventual, nu? Adică sunt reținut? Sunt reținut? Vă întreb dacă sunt reținut sau arestat. Nu sunteți Pot să plec. reținut, nu sunteți Pot să arestat. plec, vă întreb. Documentul nostru de identitate încă este la noi. Credeți? Colegul meu vă Păi cum e la întocmește- mine aici documentul Mi s-a meu? părut că l-ați dat colegului. Vi se par cam Colegul multe, domnul polițist. Vă întreb, pot să plec sau trebuie să rămân? meu- Rămâneți până la Sunt arestat sau sunt reținut? Nu sunteți nici arestat. Mulțumesc nu sunteți frumos. reținut. Am să revin. Am să opresc filmarea pentru a nu se lungi și în momentul în care apar domnii polițiști cu noutăți, am să reiau filmarea. Bine? Adică nu este o tăietură la montaj, ci pur și simplu opresc filmarea pentru că nu are rost să ruleze atâta timp cât nu se întâmplă nimic. Bine? Veniți, vă rog. Am întocmit proces verbal conform HG203, nu, Ok. HG203 per 1994, pentru că ați fost depistat în holul caselor de bilete, discutând cu casierul CFR de serviciu și filmând-o pe aceasta cu o cameră video. Întrebat dacă călătoriți
Sau, dacă aveți intenția de a călători cu trenul, dumneavoastră ați răspuns că nu este problema mea. Exact. Corect, nu? Da, foarte corect aici. Fapt pentru care ați fost somat să părăsiți holul caselor de bilete și zona perroanelor. Și dumneavoastră ați refuzat. Așa este. Corect? Da. Sfatul meu, pentru că cunoașteți legea 61 și văd că și pe cele ale poliției, este să studiați și HG 203/1994, mai ales articolul 2, punctul 1, să vedeți ce zice Faptul că despre v-am spus persoanele dumneavoastră. prezente în zona peroanelor fără legitimație de călătorie. Nici măcar, cum am spus eu, dacă aveți intenția de a călători sau dacă călătoriți. Bun? Aveți să-mi prezentați o legitimație Ce fel de legitimație? de călătorie cu CFR-ul. Da, da. Abonament sau bilet. Nu, pentru că Sau nu mi-am de la cumpărat Liga una. Călători. Nu mi-am cumpărat, n-am avut timp să-mi cumpăr. M-ați abordat direct la casa de Nu bilete. este adevărat. Nu ați avut nicio intenție să vă cumpărați. Dar ce aveam? Ce făceam la Eu casa v-am de bilete? întrebat, aveți intenția de a Dar călători? eu nu sunt obligat să vă răspund dumneavoastră ce intenție am eu. Sunteți. Ce vreau eu să fac. Ba, sunteți. Ok. Asta zice Agiu. Bun. Care a fost Semnați motivul? procesul verbal. Sigur că da, Asta sigur este că da. motivul. Semnați procesul Sigur verbal. că da, sigur că da. Hai să semnați. Aici. Ce va determina pe dumneavoastră să veniți să-mi cereți actul de identitate? Și să mă verificați dacă am bilet de călătorie sau nu? Dumneavoastră am încheiat discuția. Dacă semnați bine, dacă nu, nu. Deci motivul legitimării nu l-ați avut. Am discutat despre motive, acum am trecut la fapte. Corect, așa este. Dar puteți să spuneți încă o dată care a fost motivul legitimării? Domnul meu. De ce m-ați abordat? Îl aveți pe cameră, știu că m-ați filmat. Este problema dumneavoastră mai departe. Semnați sau nu semnați? Așadar n-ați avut un motiv. Semnați sau Sigur nu că semnez, dar vă Luați întreb. și semnați. Vă rog să menționați care au fost motivele legitimării. Dumneavoastră să menționați. Este aici în descrierea faptei. Și cum, ați venit să mă legitimați așa, legitimați toți clienții? Să știți că ați comis, să știți, domnul polițist, că ați comis. Bine, sigur. Păi nu știu, dar nu e bine. Sigur că o să depun. Să știți că nu e bine. Și aici, pentru că îl luați la cunoștință. Ce anume? De proces verbal. Eu vă dau o copie după acest. Sigur că îmi dați, că de SMS să primesc o copie. Bun. Imediat mă întorc. Să știți că nu m-ați întrebat dacă am ceva de declarat în procesul verbal. Se fac completări ulterioare semnării mele în procesul verbal, așadar adăugiri. După ce eu am semnat acest proces verbal, domnul polițist face adăugiri la procesul verbal. Aveți alte mențiuni? Da. Cele afirmate de domnul polițist în acest proces verbal nu sunt adevărate. Nu mai filmați, vă rog. Deci se iau interviuri după aia. Nu, că sunteți prea mici. Du-te la o televiziune și spune. La școală spune visul. Nu că nu mai fac școală, am făcut abandon școlar. Foarte rău. Nu-i foarte rău, că profesorii străini. Am înțeles. Știți un cuvânt foarte oribil. S-a întocmit proces verbal. O zi În bună să acest aveți. moment doresc să depun o plângere împotriva dumneavoastră, aici la sediul dumneavoastră. Nu la mine, la sediul secției. Aș dori Dacă să doriți. iau legătura cu un superior al dumneavoastră. Vis-a-vis la sediul secției. Deci aici îmi refuzați. În Eu acest nu pot să moment. vă iau o plângere față de mine. Păi nu, dar un superior al dumneavoastră, care probabil este aici în Acolo birou. este superiorul, nu aici. Aici nu aveți niciun superior, așadar nu pot depune o plângere împotriva dumneavoastră în acest moment aici. Doar la un superior, nu? Ok, asta înseamnă la secția 1 sau ce secție e acolo peste drum? La sediul secției de poliție, transportul. Unde? Unde este asta? Vis-a-vis. Este poliție vis-a-vis? Unde? Vis-a-vis lângă OMV. Da. Lângă OMV, acolo, da? Nu e secția 1 sau 3 sau ce? Ok, la revedere. Mergem să depunem o plângere împotriva domnului polițist, care, după părerea mea, a făcut un abuz.
Așadar, suntem vis-a-vis de gară, unde am fost îndrumați să depunem plângere la secția TF, cred că e aici, sau nu știu ce e aici. Haideți să vedem ce se întâmplă aici. Da, birou de poliție, transporturi feroviare. Bună ziua! Bună ziua! Am venit să depun o plângere împotriva unui domn polițist de la transporturi feroviare din gara. În regulă. Asta vreau să fac. Aveți plângerea? Nu, vreau să o scriu aici, să o completez aici și aș dori să o depun. Da, o să vă rog să opriți. Vă rog să mă conduceți într-o zonă neadministrativă, pe bancă. Luați loc, discut cu comanda și vă... Bine. Am fost invitat să iau loc pe această bancă. În momentul în care le ceri într-o zonă neadministrativă, asta ți se oferă. Asta este situația când vii la poliție să depui o plângere. Pentru că nu are rost să stăm cu camera pornită până domnii polițiști fac lucrurile să se miște. Voi opri din nou filmarea și o voi reporni atunci când interacțiunea cu polițiștii va începe. Bună ziua! Inspector Vlațen. Să trăiți. Mie dragate de Șeful biroului de investigație. Să trăiți. Bună ziua! Care este Aveți un pix? problema? Nu am, nu am un Dă-mă, pix. dă-mi, te rog frumos, un pix. Da. Stați un pic. Haideți să ne facem loc. În care, în primul rând, ce s-a întâmplat? Ia uitați, am fost avertizat, cred că, deci este un avertizment. Fel de hotărâre a găsit domnul polițist. O să văd, o să... Cum că n-aș avea voie să mă aflu pe peronul gării fără un bilet de călătorie sau ceva de genul ăsta. Iar domnul polițist m-a avertizat. Cred că așa am citit avertizment, dar nu am... Ați făcut obiecțiuni, cele afirmate de domnul polițist nu sunt adevărate. Exact, exact. Bun. Ați semnat. Am semnat, da. da. Dat și dumneavoastră un Da, exemplar. da, Corect. nu sunt. Bun. E pe HG 203, articolul 3. În fine, aceste fapte nu Bun. sunt adevărate, unul la mână. Ok. Doi la mână, domnul polițist nu avea niciun motiv să mă legitimeze, zic eu. Adică în conformitate cu legea poliției, articolul 31 aliniatul 2, sunt stipulate clar motivele și momentele în care domnul polițist sau oricare alt polițist te poate legitima. Am înțeles, mulțumesc frumos. Nu am înțeles, domnul polițist, singurele motive au fost cele clasice, vreau să știu cu cine stau de vorbă, pentru că filmați, pentru că sunteți pe aici, pentru că existați, n-a spus, dar ceva de genul ăsta. L-am informat pe domnul polițist în nenumărate rânduri, lucru care este filmat, că nu are niciun motiv să mă legitimeze, că nu are niciun motiv să creadă cu adevărat că am comit sau urmează să comit o faptă ilegală, motiv pentru care ar fi dat automat domnului polițist dreptul să mă legitimeze. Nu am interacționat, nu am cerut niciun fel de ajutor poliției, deci efectiv nu am interacționat. Eram la ghișeu, la casa de bilete, cerând informații despre cum pot transporta o persoană cu handicap în tren din punctul A numit Recaș în punctul B numit Timișoara. Și m-am trezit cu domnii polițiști fără să-mi spună un motiv anume, că m-au tras de la ghișeu. Ulterior evenimentului ăstuia, ați prezentat documentul de identitate? Sigur că da. V-a invitat la postul de poliție? Lucrurile au stat în felul următor. Vedeți,
aici ne-ați adus să scrie Nu, să nu, completăm, nu, pentru că aceasta este zona dacă vreți să neadministrativă. dați, opriți asta și mergem la mine în birou. Eu doresc o zonă neadministrativă în care să avem dreptul să filmăm, dar De-aia ia stau uitați ce aici. se întâmplă Eu aici. vreau să vă invit la mine în birou, dar aia Ok, trebuie dar să o opriți. dacă noi cei care depunem reclamații trebuie să stăm aici, atunci Păi cu părere dacă de rău opriți trebuie aia- să stați și dumneavoastră. Da, nu, nicio Ok. problemă, stau. Așadar, Vă rog. domnii polițiști, ambii, acum nu mi-aduc aminte numele lor, dar sunt înregistrați pe cameră, au fost avertizați de către mine că dacă mă forțează în continuare să mă legitimez, comit un abuz pentru că nu au un motiv întemeiat să mă legitimeze. Deci am informat personal, poate pentru domnii nu contează, și am și informat că voi depune o plângere pentru abuz. Abuz în serviciu vă referiți. Abuz în serviciu, pentru Sau de că... care abuz, ca să nu vreau să vă sugestionez. Sigur de că care. nu. Stați, trebuie să mă gândesc. Eu consider că este un abuz de serviciu. Deci dumneavoastră Adică vreți o plângere penală sau vreți o contestație împotriva măsurii Vreau o plângere de legitimare? penală. Că mi-ați zis de Vreau o plângere legitimare. penală. Domnul polițist, în momentul în care l-am întrebat sunt arestat sau sunt reținut, mi-a spus că nu, și când am vrut să plec, efectiv s-a pus în fața mea și mi-a dat voie să plec. Bun, deci dumneavoastră vreți să contestați Nu, conduita... Asta o voi face, contestația aceasta. Nu, aia am înțeles, că aia se face o știție pe partea contravențională Da, vis-a-vis de da. chestia asta. Dumneavoastră contestați felul în care au acționat polițiștii și Și l-a semuiți ca un abuz sau contestați măsura legitimării? Contest Sunt două ambele. lucruri distincte. Ambele le contest. Adică neprofesionalismul, nu și-au făcut treaba cum trebuie, trebuia să știe Bun. că am dreptul să filmez, trebuia să Pentru știe. plângere penală împotriva polițiștilor La pentru abuz în procuror. serviciu, din punctul meu de vedere, puteți să depuneți plângere. Și aici există două variante. Ori o depuneți la noi la secție, ori o depuneți la parchetul de pe lângă Judecătoria Timișoara. Cum aveți dumneavoastră încredere, să nu avem după aia discuții, Da, cum am dus sigur la că da. secție, am depus-o și Domnule, aia nu eu trimit la dacă parchet. nu aveam încredere, eu nu veneam aici. Eu de asta am venit Ok. aici pentru că am încredere. Și atunci, Eu deci sunt aveți convins că posibilitatea domnii să... polițiști din exces de zel au greșit. Eu sunt convins. Nu aș vrea să dau eu o influențați. Am explicație înțeles. în Ok. locul lor. Ceea Ok. ce pot să vă spun din punct de vedere polițienesc este că polițiștii au reglementată posibilitatea asta de legitimare, așa cum spuneți dumneavoastră, în lege. Pe lângă chestia asta, adică tot în temeiul legii, noi primim, cred că pe lună, numai noi așa, vreo 10 de dispoziții de urmărire, cu persoane cu diferite fizionomii. Exact. Posibilitatea Nu mi și s-a adus la capacitatea cunoștință. noastră. Bun, Și, asta și domnii trebuiau să facă o ce vreau anchetă. să vă spun, varianta care este Care vor general încerca. aplicată de către În polițiști proces este... se va încerca acest lucru. Eu sunt pe rol acum. Bun, Cu ce vreau să vă alți spun eu din perspectiva mea, eu nu vreau să aduc o justificare Sigur, colegilor sigur, mei, da? da. Eu vă spun așa, odată, este chestia asta că primim, fizic, uman, nu e posibil să memorăm atât de multe persoane, anumite conduite care mi se pot părea suspicioase la anumite persoane, da? Pot să ducă la legitimare. Un alt fenomen cu care noi ne confruntăm și credeți-mă, noi putem să dovedim Domnul chestia asta că polițist, sunt vă la rog investigații frumos să mă criminale. înțelegeți. Nu, imediat. Ce vreau să vă spun este că ne confruntăm cu furturi de la călători. Puternice. S-au înregistrat. Adică nu mă filmez în timp ce fur. Dar Nu, vreau să spun. dacă asta Ne confruntăm și cu nu aceste înțeleg, dar aspecte. trebuie să faci Și diferența că polițiștii, ești polițist, domnule, ai făcut o școală, vine unul care se filmează în timp ce vorbește cu în cineva. momentul în care va Dar nu ai motiv să mă legitimez, pentru că mă filmez. Nu e un motiv. Dacă se ia măsura legitimării, pentru că sunt unele aspecte care sunt într-adevăr pot fi identificate, așa cum spuneți dumneavoastră la început, dar sunt unele lucruri pe care le putem identifica numai după ce intrăm în interacțiune cu omul respectiv. Și dacă omul se opune, normal că polițistul se ridică. Eu i-am adus la i-ați dat buletinul pe loc? Bineînțeles. Dar Bun. bineînțeles. Haideți acum, dumneavoastră vreți să faceți, deci ați spus sesizare penală și sesizare împotriva măsurii de legitimare. Da. Măsura contestației împotriva legitimării se depune la șeful ierarhic superior polițistului. Se face către șeful de birou județean de poliție transporturi Timiș, se numește biroul la care lucrează. Puteți să faceți către biroul județean de poliție transporturi Timiș contestație sau plângere, cum vreți dumneavoastră să o numiți, împotriva măsurii legitimării. Da? Separat, o plângere penală pentru infracțiunea de
abuz în serviciu sau ce considerați Eu dumneavoastră voi că a considera fost. că este și sequestrarea de persoane atâta timp cât polițistul se pune în fața ta și efectiv nu-ți dă voie să Dumneavoastră aveți pleci. tot dreptul să menționați din perspectiva dumneavoastră absolut toate aspectele care vi se par dumneavoastră că intră în conflict cu legea. Da? Și acolo eu vă spun să o faceți așa cumva organizat, să nu faceți o plângere cu de toate, că pe legitimare una și pe penal, dacă considerați că conduita polițistului este de încălcare a legii, alta. Pentru că una urmează o procedură administrativă, cea vis-a-vis de legitimare, la șeful Biroului Județean de Poliție Timiș. O secundă, vă rog. Pot această plângere pe conduită să o fac și la parchet? Păi Se poate face? e absorbită din perspectiva mea în plângerea penală de abuz. Ok. Știți? Adică abuzul în serviciu absoarbe conduita polițistului și felul în care, înțelegi că din punct de vedere penal este absorbit o paletă mult mai variată și mai largă de conduite infracționale. O infracțiune. Să știți că nu am numele domnului polițist, Păi nu știu cum îl cheamă. Este menționat, e scris aici. AS, agent șef adjunct, Șerban Cătălin. Șerban Cătălin și mai Aici e era agentul un domn. constatator, procesul verbal se face de o singură. Puteți Da, să scrieți dar Șerban Cătălin și colegul lui, sigur. Că evident avem identificate, știm cine este tură de serviciu din documente, din dispoziția zilnică. Ok, să știți că eu nu sunt foarte încântat că trebuie să fac aceste lucruri. Acest exces de zel eu cred că ar trebui cumva controlat de către superiori, eu vă spun și din puțin mai instruiți, domnii polițiști puțin mai instruiți. Aveți posibilitatea asta. Evident, poliția se confruntă cu lacune. Evident, pot să vă spun... Mă deranjează faptul... Înțelegem. Mă deranjează faptul că nu a venit un șef ierarhic direct al domnului polițist să stea de vorbă cu mine. Dumneavoastră v-ați făcut treaba, consider eu, haideți să vă spun în cea mai bună condiție care mi se putea oferi mai puțin loc în care discutăm. Închidem și mergem într-un loc mult mai alt. Faptul că șeful ierarhic superior al colegului dumneavoastră, al colegului meu care a acționat acolo, este prins într-un examen. El într-o comisie de examinare. Următorul. Eu mi-aș fi dorit să vină să stea cu mine în discuții. Eu sunt șeful aferent, cum ar veni, pe investigații criminale. Nu mi se subordonează mie, dar eu sunt pe partea de investigații criminale. Eu sunt pe partea șeful biroului de investigații criminale. Deci nu sunteți de la cercetări, cum ne spune, afaceri interne. Cercetări penale. Afaceri interne aici, nu sunteți. Nu. Deci noi suntem în Poliția Română. Poliția Română are mai multe structuri, noi suntem Poliția Transporturi. În cadrul Poliției Transporturi există mai multe birouri. Este birou de investigații criminale, fraude, aeroport, transporturi aeriene și ordine publică. Uitați cum stă treaba. Da. Eu decid dacă fac aceste plângeri sau nu. Aș dori să mi se explice dacă se poate, adică nu sub formă, ce am făcut eu greșit și ce au făcut domnii polițiști greșit, iar dacă se consideră, sau de asta am fi vrut cu șeful, că domnii polițiști au greșit într-o oarecare măsură, eu aș fi dispus în acest moment să renunț la toate aceste lucruri. În cazul în care nimeni nu dorește să-mi dea o explicație logică și să-mi spună, domnul meu, uite, așa trebuia să faci, așa trebuia să faci, și dacă polițiștii au acționat ca la carte și aveau dreptul să mă legitimeze în timp ce eram în gară, la ghișeu, întrebând de cum pot să transport o persoană cu handicap în tren. Dacă aceste lucruri se clarifică în acest moment, eu nu sunt pus pe rele în sensul că să fac plângeri și să-i fac omului greutăți pentru un eventual exces de zel. Am înțeles. Aș fi foarte mulțumit dacă, în urma conversației cu mine, șefii ierarhici le vor explica că avem voie să filmăm în locuri publice, chiar dacă am fost într-un birou care era public, relații cu publicul. Aceste lucruri aș vrea să fie. Ce vă pot garanta eu? Eu vă pot garanta. Și acum, nu știu cât de mult sunteți. Am încredere. Eu am încredere pentru că dumneavoastră ați fost o persoană care mi-ați vorbit franc, deschis și cald. Eu sunt pus la birou de investigații criminale să coordonez activitatea de anchetă penală pe 4 județe: Timiș, Arad, Hunedoara și Caraș. Ei sunt unii dintre o bucată. Acum vreo 2 săptămâni m-am dus pe partea asta de coordonare pentru că, cum v-am spus, sunt absolut sufocați de furturile de la călători. Ne-am făcut tot felul de strategii. Sunt bucuros că poliția acționează în acest sens, e normal. A fost și o razie săptămâna trecută, încercăm să facem ce putem pentru că, din păcate, nu avem societatea civilă alături de noi. Din păcate. Din păcate și probabil că știți dumneavoastră foarte bine. Ce vă pot garanta eu este că tot ceea ce mi-a zis dumneavoastră vis-a-vis de instruirea personalului pentru
conducerea la post, pentru modalitatea de conduită, de comportament și de asta eu o fac. Și este materializată în note de îndrumare. Înseamnă și că sprijin. o veți face sau ați făcut-o deja? Am făcut-o și o facem în mod constant pentru că se merge pe principiul educației, repetare, mama învățăturii. Nu facem o dată și gata, am terminat-o pentru toată cariera. Mergem la lună, la trimestru, cum încercăm să ne îngrămădim și noi între activitățile de management, activitățile de urmărire penală, ceea ce vă pot spune eu, din ce cunosc, nu știu cine sunt ceilalți, dar Șerban Cătălin, acest domn care va da sancțiunea contravențională. Este printre cei mai buni. Este o chestie subiectivă, ce vă spun eu și poate nu cântărește foarte mult pentru noastră. Omul ăsta m-a ajutat și a mâncat munca pe pâine. Vă cred. M-a ajutat la anchetarea unor dosare Faptul că este subiectivă nu mă deranjează. Faptul nu mă deranjează și da. Știți care e chestia? Să știți că am încredere în obiecțiunea dumneavoastră, chiar dacă vă ajuta, chiar dacă nu vă ajuta, sunteți o persoană care inspiră încredere. Haideți să vă spun, ultimul dosar pe care l-am făcut a fost dat și în presă, a fost cu o femeie inculpat, trimisă în judecată pentru 14 înșelăciuni, prejudiciu 270.000 de euro și acest polițist a stat 3 luni jumate la cheremul, ca să zic, anchetei, a rupt. În timpul liber, oboseală, nopți nepierdute și credeți-mă, fără. Vă cred. Ai de la 8 la 4 și cam atât, bugetul Vă cred, strâmt. domnul polițist. Excesul de zel îl avea dacă vă dădea sancțiune contravențională. S-a înmuiat pe parcurs când a văzut că cunosc anumite aspecte. S-a înmuiat. Pentru că domnul polițist nu mi-a dat voie să plec de acolo, fără să fiu reținut, fără să fiu arestat. Am înțeles. În opinia mea de cetățean este o chestie destul de gravă cu privire la drepturile și libertățile cetățenilor. Haideți să scurtăm și să vă spun o treabă. Având în vedere că este avertisment, este totuși un proces verbal, sunt totuși, cum se spune acum, deci am fost amendat, ca să zic așa, chiar dacă nu este sancționat, așa. Sunt dispus să renunț la toate aceste plângeri dacă dumneavoastră îmi puteți spune, nu cer garanții pentru că am încredere în dumneavoastră și în cuvântul dumneavoastră, că îmi veți trimite un e-mail cu concluzia acestui lucru. Nu mă interesează rezultatul e-mailului sau rezultatul concluziei sau rezultatul anchetei să fie în favoarea mea. Da. Mă interesează dacă s-a discutat această problemă și dacă domnul polițist, sau l-ați făcut să înțeleagă, este foarte important pentru mine să se înțeleagă când și cum au polițiștii dreptul vă dau adresa mea de mail și vă dau garanția că până cel târziu, vineri, veți avea răspunsul. Bine. Și să-mi dați și dumneavoastră adresa de mail. Vă dau adresa mea de mail. Să înțelegi, Miodrag Catin, totul e mic. Totul e mic, da. Arond, da. .com. Domnul polițist, singura mea pretenție este eventual să mă informați, vă rog frumos, cu privire... Pe mail. Pe mail, sigur. Eu o să vă transmit pe mail. Nu este o cerere, să zic așa, oficială și cu număr de înregistrare și așa. Așa cum mi-am spus, am încredere în dumneavoastră. Adresa mea de mail ca să Răzvan. Probabil fără... Da, ok. Răzvan.vlad Arond teme legat politia romană.ro. De pe adresa asta, care este oficială de Poliția Română, o să vă trimit pe mail-ul miodragcatin cu gmail.com urmarea discuției dumneavoastră, ce măsuri s-au luat, ce discuții am avut, ce li s-au pus în vedere polițiștilor, prevederile legale vis-a-vis de nu vreau sancționări sau legalitatea conducerii la sediul poliției, modalitatea, instrucția, că au fost instruiți polițiștii cu privire la modalitatea de legitimare și cazurile de legitimare a cetățenilor. Bine. Și cu privire la conduita pe care trebuie să o aibă în relația cu cetățenii. Asta cu referire la codul de etică și deontologie profesională. Și eventual dacă puteți discuta cu domnul polițist și să ajungeți la o concluzie dacă era cazul să mă legitimeze sau nu era cazul să mă legitimeze
și ce ar fi fost mai bine de făcut pentru a deescalada această situație și pentru a nu se escalada. Am înțeles. Vă mulțumesc Acum frumos. și eu aș avea o rugăminte, Sigur dacă că tot faceți activitatea asta, da. când captați fapte de natură penală, Nu le-am captat niciodată, dar credeți că eu nu Dacă. Da, de natură penală cu siguranță le-aș face. Credeți-mă, vă rog frumos, captez mașini care sunt parcate aiurea și încerc să chem poliția. să mai aduceți lucrurile pe Dar de fapte penale nici nu se poate pune vorba, domnule. Știu. Mă Deci refer, dacă nu ar știu. fi să captez o faptă penală, primul lucru care l-aș face Exact. aș veni la poliție. Exact. Vă rog frumos să mă Exact. credeți. Vă cred. Eu nu Și sunt asta- împotriva poliției. Eu nu am nimic cu niciun polițist și cu absolut nimeni și vă spun Scopul un nostru lucru. comun care Fără este? poliție, fără jandarmi și fără cutare, noi nu putem exista ca societate. Scopul Vă rog comun frumos care să mă este credeți. și al dumneavoastră Și ca nu să facă vorbesc parte ca din era. Eu nu vorbesc ca era, vă cred. rog să mă credeți. Deci nu Uh, sunt împotriva polițiștilor. Scopul nostru al tuturor, că Sigur dincolo că de a da. fi polițiști, Suntem și noi oameni, înțeleg. Și că Și noi scopul oamenii nostru este să trăim- creăm o societate mai bună. Exact. Și Și să eu trăim- vreau, nu o să reușesc niciodată, sau probabil împreună vor reuși toți oamenii cu polițiștii, noi să fim prietenii polițiștilor, dar și polițiștii prietenii noștri. Dar suntem oameni, e firesc Și să fie vreau așa, să e o relație. nu ne fie frică de poliție Evident. și să poliția să nu ne fie frică să acționeze, să acționeze. facă legea așa cum spune domnule, ai greșit? Da, domnule, am greșit. Poftim o amendă de 100 de lei, de 500, de 200, asta Dar este. poate faceți dumneavoastră că aveți o oarecare... Și toată lumea trebuie să facă la fel. E adevărat, dar dumneavoastră poate că aveți o cunoștință și un grad de moralitate mai ridicat. Dar știți că noi, polițiști, ne confruntăm Sunt în cea convins. mai mare parte Sunt cu oameni convins. care sunt extrem de reticenți, Sigur că da. oameni care Dar nu trebuie vor să colaboreze. reduceți această reticență. Poliția adevărat. trebuie să facă cât mai puține greșeli. Și noi cât suntem mai toți puține oameni, greșeli. știți? Sigur, sigur Asta că e da. că Dar nu este încercăm să acceptabil ne- să vezi un polițist parcat pe contrasens cu mașină. Am înțeles. M-ați înțeles? Deci astfel Însă- de greșeli minore, deci Uitați, de exemplu, groaznic. ieri, dacă ați văzut pe Tion, a fost dat un mic articol de presă în care un domn cetățean a lovit un tip, un puști de 17 ani la intersecția Gheorghe Lazar, Gheorghe Dima. Păi dar eu n-am vrut să filmez, eu am fost acolo. Ați fost acolo? Cu TMO 58 Yug, avea un Mercedes. exact, Cum să cu nu? Eu am Yug. fost acolo. Eu am fost acolo, erau sunt de la- 7-8 copii, 10 copii Exact, erau eu acolo. am fost de la poliția TF, mă duceam că aveam niște activități la inspectoratul de poliție. În fața mea, colegul de la aeroport. Noi n-aveam nicio treabă cu aia. Ne-am oprit, am luat primele măsuri. Păi da, Eu sigur. am fost cel care Sigur că. am legitimat toate persoanele, am verificat în baza de date. Eu am Au fost venit băieții la de farmacie, eram la Vlad, unde am forma sunat- farmacia am Vlad eu am sunat văzut. la 112 pentru ambulanță să vină să acorde îngrijiri medicale copilului respectiv pentru reglarea și remedierea Dar situației. mașina aia Yug era pe contrasens, a intrat pe contrasens? Nu, a intrat bine, doar că a Când fost a un pic întors. ciudată, pentru că erau două benzi, o mașină pe exterior, pe prima bandă, cum ar veni, ea era pe banda a doua, cea mai aproape de mijlocul benzii, și puștiul a venit într-o viteză foarte mare ca să prindă unul. Prima mașină a oprit, ăla a trecut repede, ăsta nu l-a putut observa din cauza mașinii. E un fel, din perspectiva mea, cred că Culpă ar fi așa comună. un mix de culpă. Culpă comună. Da, în sensul că și copilul trebuia să nu traverseze pe verde Sigur. intermitent, Sigur, da. iar el trebuia să se asigure mult mai bine că e trecere de pietoni și viața are prioritate, că de-aia și scrie acolo. Și atunci, Culpă și am fost comună, acolo. probabil. Ce vreau să spun este că suntem implicați să facem și când mulți sunt, poate mulți nu sunt, credeți-mă, dar sunt probabil și oameni care zic, bă, nu e la mine în teritoriu, nu mă interesează, nu este Nu nu se e de face așa competența ceva. mea. Nu se Pentru că face. și un civil, dacă trece pe stradă și Exact. vede un copil Ar lovit sau trebui o să persoană facă. lovită, Ar trebui trebuie să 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 facă. acord Ar trebui, am primul văzut ajutor. și civili care au trecut pe lângă oameni care sunt leșinați sau cu capul spart în Nu se sânge, nu poate s-a așa oprit ceva. absolut nimeni. Și este, până la urmă, răul este al nostru, al tuturor, iar ignoranța... Acum să vă spun vis-a-vis de chestia asta, că eu trăiesc în Germania, este lege în acest sens. Dacă nu acorzi primul ajutor, ai pus-o. Și la noi este, Și ca șofer. Și la noi este lăsarea unei persoane în primejdie, este infracțiune prevăzută în codul penal. Foarte bine, da? Ar trebui aplicată. Da? Ca să putem să o aplicăm, trebuie să Trebuie vină un să-l vezi. cetățean activ să spună, uite domne, ăla a trecut pe lângă el și n-a făcut nimic. Că noi un dosar, ca să-l probăm, ne trebuie probe. Sigur că da. Declarații. Problema se pune de Și nu vine câte nimeni ori. să dea declarații, știți? Foarte Când chem rău. pe oameni... Atunci să nu avem pretenții să se îmbunătățească lucrurile Exact. atâta timp când nu luăm atitudine. Exact. Eu vă mulțumesc foarte mult pentru că ați stat cu Eu mine vă de vorbă. mulțumesc. Vă mulțumesc că ați făcut-o într-un mod profesionist. Vă Apreciez mulțumesc pentru foarte mult aprecierea dumneavoastră. și așa într-un fel de paranteză să știți că între ghilimele fiind spus, chiar dacă n-a fost intenția dumneavoastră m-ați convins că e mai bine să stăm așa de vorbă decât să trecem încă o dată repet, deci nu cu intenția să făcut lucrul ăsta, ci cu purtarea dumneavoastră. Da? Deci nu m-ați influențat în niciun fel, doar Aveți buna dumneavoastră. oricând Am înțeles. posibilitatea să o Dar ca faceți. nu cumva să
de asta este și înregistrat, să nu se interpreteze că dumneavoastră m-ați influențat să nu mai Mie nu depun. mi-este frică Sigur și că da, teamă foarte de nicio bine. asta. De ce? Foarte Pentru bine. că dacă sunt corect și bun Exact. și transparent, Exact. nu are de ce să-mi fie Exact. frică de Foarte o bine, cameră domnule. de Foarte luat bine, vedere, la fel nu indiferent că e a trebuie să le- dumneavoastră sau că e a presei. Exact. La fel, nici colegilor dumneavoastră din teren nu trebuie să le fie frică. Nu trebuie să le fie frică. Într-adevăr, există o oarecare timorare pentru că au fost Exact. o grămadă. Dar haideți să sunt ne timorați. obișnuim. Știți de Haideți ce? să ne obișnuim. Pentru că la noi au fost foarte multe cazuri în care polițiștii, chiar când au acționat regulamentar, au fost dați în judecată, au fost plimbați Dar prin asta nu e nicio parchete. problemă, pentru că judecătoria va face dreptate. Adică tu poți să filmezi ce vrei, dacă nu e adevărat. E adevărat, dar credeți-mă că să vă puneți în Sigur că pielea da. unui polițist Plimbă-te și acum să sau ai să stai cu 1, frica 2, în sân, 7, 10 că cine plângeri, știe și el e judecătorul și ce o să căsătorit, spună. are și Da. copii, băi, la un moment dat, știți, stați așa, știi tu om, nu mai îți vine să mai faci nimic. Exact, Deci așa mi-e este. mi-e frică să fac ceva pentru că mă filmează. Și ce dacă te filmează? Atâta timp cât îți faci treaba, n-are ce ți se întâmplă. N-are ce să ți se întâmple, Și dar cu v-am asta spus, basta. și au fost cazuri cu polițiști care au avut plângeri, nu au avut ce să se întâmple, însă succesiunea, recurența lor, pentru că dacă vrei să faci un pic de treabă, să fii incisiv, să fii ferm, Ferm. ferm, Haideți să vorbim de fermitate. Fermitate. Și să fim incisivi cu cei care nu respectă. care nu respectă. Da, da. Acolo mi se pare foarte corect. Dar atâta timp cât o persoană ți se adresează în mod cuvincios, îți aduc la cunoștință că nu ai un motiv și spun din lege, nu spun. Pentru că vă spun, majoritatea, 99%, nu vor ști dacă un polițist te legitimează în mod legal sau ilegal. 99% dintre persoane, dacă ieșiți acum pe stradă, arătați dumneavoastră legitimarea și spuneți buletinul, primul lucru va da omul. El fără să știe dacă dumneavoastră sunteți în legalitate sau ilegalitate. Dar haideți să ne educăm cu toții, și noi, și mai ales noi care nu cunoaștem atâtea, și poliția, să nu facă aceste abuzuri. Pentru că știți ce s-a întâmplat mai mult aici? Cred că i-a alertat doamna de la birouri, pentru că am fost la birou relații cu publicul. Când am spus public, am încheiat. Și am fost acolo și am cerut informații cum pot să transport o persoană cu un cărucior, cu trenul. Da. Pentru că știu că nu se poate și asta vreau să scot în evidență. Nu se poate transporta o persoană de la Recaș unde Și asta vreau să demonstrați aspectul ăsta. Da, și există lege care te obligă să transporti persoane. Perfect de acord. Iar doamna a fost deranjată de faptul că filmam, mi-am explicat că sunt într-un loc public, într-un birou public în care nu sunt date cu caracter personal și așa mai departe, în fine. Iar doamna a alertat poliția, iar polițiștii, fără să facă o investigație, stați doamna, nu știu ce a făcut, o fi făcut, o fi încălcat legea, nu fi încălcat, tăbăresc direct pe... Ca regulă este că atunci când primești o sesizare din partea cuiva și indică persoana, tu ca polițist ești obligat de norme să vezi tu la cine ai intervenit, pe cine ai legitimat, pe cine a fost la fața locului. Că noi avem o fișă de eveniment în care îți spune în fișa de eveniment persoana legitimată, ce măsuri s-au luat, contravenții. Dar până ajung eu să legitimez, eu dacă vă spun dumneavoastră acum, uitați, omul ăla a trecut regulamentar. Și el merge în partea aia acolo. Mergeți la el să-i dați amendă. Stai să văd unde e trecurile, pe unde, ce s-a întâmplat. Nu faceți noi investigație. Că dumneavoastră știți și sunteți, că ați fost subiectul, ca să zic asta. Minoră. Eu sunt din afară. Nu cunosc toate, ca să zic așa, detaliile. Să zic, ce s-a reclamat. Trebuia să stai puțin. Că dumneavoastră, de exemplu, dacă îmi spuneți cetățean onorabil, da? Și îmi spuneți, domne, uitați, vedeți că unul acolo micționează. E clar, e o chestie negativă, e o chestie care încalcă bunul mers, bunul simț, bunele morale. Dumneavoastră sunteți sigur că ce spun eu este așa? Sau trebuie să investigați înainte să legitimați? Există posibilitatea. Pentru că de asta spune acolo motive verosimile. E adevărat și după aia, dacă eu constat că nu este, nu se confirmă. Noi ne ducem, știți cum ne cheamă la... Dreptul meu mi l-ați încălcat, domnule polițist. Al cui? Al meu, eu, ca cetățean care m-a apărât altul. Ați venit și m-ați legitimat. Păi și în Germania nu tot așa, sună telefonul de nemir. Dar noi vorbim de legile de aici. Noi vorbim de lege. Legile de aici nu sunt decât o transpunere. Motive verosimile. E adevărat. Ați avut, domnul polițist, motiv verosimil? Că mă vedeți că alerg din polo, credeți că am furat? Nu. Eu mă refer că dacă dumneavoastră sunteți cetățean, care este principiul dreptului penal, dreptului administrativ? Dacă făceam eu asta, eram avocat. Imediat vă spun eu. Unul dintre principiile fundamentale în toate drepturile și codurile penal, administrativ, contravențional este principiul prezumției de bună credință. Exact. Eu în momentul în care eu celuilalt nu am eu care vă fac reclamație. Și a mea trebuie să mă prezum. Păi de-aia zic, Dar și pe el trebuie să-l prezumați de bună credință. Păi vedeți, știi tu este prezumția asta, este în sarcina tuturor. Dacă dumneavoastră îmi spuneți acționați acolo și nu acționezi, nu contează ce spun eu, contează ce spune legea. Păi, polițistul nu avea motive să-și facă treaba, pentru că ce spuneți dumneavoastră e abureală, să zic așa. Nu e abureală, uitați. Nu dumneavoastră, vreau să spun cel reclamangiu.
Uitați, de exemplu, știți că... Haideți să facem un cadru așa. Foarte fain, domnul polițist. Ne-a căzut ăla. Eu vă las să vă faceți treaba, vă mulțumesc frumos pentru intervenția care ați avut-o în privința mea. Sunt foarte mulțumit de înțelegere, sunt foarte mulțumit că am putut să ajungem la un consens, ca să zic așa, da? Pentru că nu, până la urmă nici nu suntem aici să stabilim vinovății drastice. Corect. Eu mă încred că dumneavoastră îmi veți trimite acel e-mail și de aceea consider că nu e chiar atât de catastrofal ce mi s-a întâmplat și nu știu ce să spun, dacă aș avea șanse în tribunal sau nu, dacă aș avea șanse cu acele plângeri penale pe care aș putea să le fac. Eu am filmat cum domnul polițist se pune în fața mea, nu-mi dă voie să plec, acolo va decide judecătorul, dar eu nu voi merge mai departe, având în vedere că este și un avertisment și mi-a dat încredere cuvântul dumneavoastră, vorbele care mi le-ați spus și aceste lucruri m-au determinat să mă opresc aici. Din păcate, pentru următoarele 2 săptămâni, până duminica viitoare, sunt în România. Până vineri, în cazul în care nu vă intră. Trebuie să intre, dar eu pot să vă las și un număr de telefon, că nu mă deranjează. Vedeți, astea sunt lucruri de comun acord. Sigur. Aici nu mai este vorba de datele personale și așa, pentru că eu vă dau aceste lucruri, dar polițistul nu poate să... Dacă vreți să vă contacteze, sigur că da. Contacteze... Aici este 0747. Cel de aici? Da, România. 0746 46, scuze. 898 762. Exact. Eu mă refer că până vineri o să vă contactez și vă spun. V-am trimis mail-ul. Vă mulțumesc frumos că mi-au bateria să nu uit aici. Și dacă și mai mulți șefi ierarhici s-ar comporta frumos și ar sta de vorbă cu cetățeanul care are o plângere. V-a spus unde vreau să zic. Cu certitudine ar fi stat. Da? Pentru că dorința cetățeanului care eu mă consider în momentul ăsta că mi s-a făcut lezat, să zicem, nu zic abuzat, că cine știe să înțelege, dar în momentul în care găsești deschidere și înțelegere, chiar dacă eu n-aș avea dreptate, stă domne cineva cu tine, și chiar dacă avem cu atât mai mult, dar dacă n-aș avea dreptate, stă cineva cu tine de vorbă. Corect. Și așa ne cere până la urmă și bunul simț. Și lăsăm la o parte conduitele și până la urmă se termină lucrurile aici, se termină lucrurile calme. Eu nu porpică domnului polițist, domnul polițist probabil nici el mie. A fost o întâlnire, asta este rezultatul. Până la urmă mergem teferi toți acasă, frumos, înțeleși, cu mâinile strânse. Vă salut, vă urez o zi bună și serviciu ușor. La revedere! Iată că se pot și interacțiuni de acest gen, dacă se găsește înțelegere. Așa cum i-a spus și domnul polițist, nu țin neapărat să se aplice o pedeapsă. Mai degrabă aș fi foarte mulțumit dacă această chestie s-ar discuta și dacă din această întâmplare am avea de învățat cu toții, atât eu, cât și domnul polițist, cât și angajații CFR, care sunt așa cum sunt. Așadar, aceasta a fost intervenția de astăzi, din nou cu probleme la gara de Nord Timișoara. Am primit un avertisment, așadar nu a fost o amendă în care să trebuiască să plătesc sume de bani. Nu sunt mulțumit, dar am găsit înțelegere la domnul de la poliție și în privința domnului care m-a ascultat sunt foarte mulțumit și modul în care am tratat problema, eu sunt mulțumit de mine și de domnul polițist. Așadar, gara de Nord Timișoara, la revedere, rămâneți aproape, respectați legile și exercitați-vă toate drepturile pe care le aveți, respectând legile. Gara de Nord Timișoara, salutare!